Era odată o vulpe vicleană, ca toate vulpile. Ea umblase o noapte întreagă după hrană și nu găsise nicăieri. Făcându-se ziua albă, vulpea iese la marginea drumului și se culcă sub o tufă, gândindu-se ce să mai facă să poată găsi ceva de mâncare. Șezând vulpea cu botul întins pe labele de dinainte, îi vine miros de pește. Atunci ea ridică puțin capul și, uitându-se la vale, în lungul drumului, zărește venind un car tras de doi boi. Bun, gândi vulpea, ia ca hrana ce-o așteptam eu. Și îndată iese de sub tufă și se lungește în mijlocul drumului ca și cum ar fi fost moartă. Carul, apropiindu-se de vulpe, țăranul ce mâna boi o vede și, crezând că-i moartă cu adevărat, strigă la boi. Aho, aho! Boii se opresc. Țăranul vine spre vulpe, se uită la ea de aproape și, văzând-o că nici nu suflă, zice: Bre, dar cum naiba a murit vulpea asta aici? Tii, ce frumoasă ca ți-ai vei că am să fac nevestei mele din blana ăstui vulpoi. Zicând așa, apucă vulpea de după cap și, târând-o până la car, se opintește și o aruncă deasupra peștelui. Apoi strigă la boi: Hăi, joian, cea băurean! Boii pornesc. Țăranul mergea pe lângă boi și îi tot îndemna să meargă mai iute ca să ajungă de grabă acasă și să iei pielea vulpei. Însă, cum au pornit boii, vulpea a și început cu picioarele a împinge peștele din car jos. Țăranul mâna, carul scârția și peștele din car cădea. După ce hoața de vulpe a aruncat o mulțime de pește pe drum, binișor sare și ea din car și cu mare grabă începe a strânge peștele de pe drum. După ce l-a strâns grămadă, îl ia, îl duce la bizunia sa și începe a mânca, că tare mai era foame. Tocmai când începuse a mânca, ia că vine la dânsa ursul. Bună masa, cumotră! Tii, dar ce mai de pește ai? Dă-mi și mie, că tare mi-e poftă. Ia mai pune-ți pofta în cui, cumotră, că doar nu pentru gustul altuia m-am muncit eu. Dacă ți-e așa de poftă, du-te și-ți moaie coada în baltă ca mine și avea pește să mănânci. Învață-mă, te rog, cumotră, că eu nu știu cum se prinde peștele. Atunci vulpea rânji dinții și zise: Alei că, cumotre, dar nu știi că nevoia te duce pe unde nu ți-e voia și te învață ce nici gândești? Ascultă, cumotre, vrei să mănânci pește? Du-te de seară la băltoaca cea din marginea pădurii, vâră-ți coada în apă și stai pe loc, fără să te miști, până despre ziua. Atunci smucește vârtos spre mal și ai să scoți o mulțime de pește, poate îndoit și întrăit decât am scos eu. Ursul, nemai zicând nicio vorbă, alergă în fuga mare la băltoaga din marginea pădurii și își vârâ în apă toată coada. În acea noapte începu să abate un vânt rece, de îngheța limba în gură și chiar cenușa de sub foc. Îngheță zdravăn și apa din băltoagă și prinde coada ursului ca într-un clește. De la o vreme, ursul, nemai putând de durerea cozii și de frig, smucește odată din toată puterea. Și sărmanul urs, în loc să scoată pește, rămâne fără de coadă. Începe el acum a mormăi cumplit
și-a sări în sus de durere și, înciudat pe vulpe că l-a amăgit, se duce să o ucidă în bătaie. Dar șireata vulpe știe cum să se ferească de mânia ursului. Ea ieșise din bizunie și se vârse în scorbura unui copac din apropiere. Și când văzu pe urs că vine fără de coadă, începu a striga: „Hei, cumătre, dar ți-au mâncat peștii coada, ori ai fost prea lacom și ai vrut să nu mai rămâie pești în baltă?” Ursul, auzind că încă mai ieși în râs, se înciudează și mai tare și se repede iute spre copac. Dar gura scorburei fiind strâmtă, ursul nu putea să încapă înăuntru. Atunci, el căută o creangă cu cârlig și începe a cotrobăi prin scorbură ca să scoată vulpea afară și să-i dea de cheltuială. Dar când apuca ursul de piciorul vulpei, ea striga: „Trage, nătărăule, mie nu-mi pasă, că tragi de copac.” Iar când anina cârligul de copac, ea striga: „Văleu, cumătre, nu trage, că-mi rup piciorul.” În zadar s-a năcăjit ursul, de-i curgeau sudorile, că tot n-a putut scoate vulpea din scorbura copacului. Și, ia că așa, a rămas ursul păcălit de vulpe.